Salutare tuturor, sunt Xenia Melisa și vă urez bun venit din nou la Crypto aici, locul unde aducem în prim plan cele mai recente și interesante știri din lumea cripto. Astăzi avem o paletă variată de subiecte interesante pe listă. În primul rând, VanEck a depus o cerere pentru un ETF spot pe Solana, continuând expansiunea și diversificarea opțiunilor de investiții în criptomonede. Pe de altă parte, Sony pregătește lansarea unui exchange cripto în Japonia, marcând astfel intrarea unui gigant într-unul dintre cele mai importante piețe cripto din lume. În contextul european, Circle a lansat USDC conform reglementărilor MiCA, consolidând poziția lor în spațiul cripto din UE. În alte știri importante, procesul pentru fraudă împotriva lui Roaring Kitty a fost respins, iar Robinhood explorează posibilitatea listării futures de criptomonede atât în SUA cât și în Europa. În arena legală, Binance a obținut o victorie importantă împotriva lui SEC, consolidându-și poziția în fața regulatorilor. Pe plan geopolitic, Justin Sun s-a oferit să cumpere Bitcoin de la guvernul german, demonstrând interesul crescând al actorilor de top pentru criptomonede. În încheiere, președintele Fed, Jerome Powell, a subliniat că datele economice nu susțin încă o reducere a ratelor dobânzii, iar Warren Buffett a adus în discuție modalitatea de rezolvare a deficitului SUA în doar 5 minute. Și era să uit despre portofeliul de Bitcoin al guvernului german, care a scăzut sub $1 miliard. Haideți să aflăm împreună toate aceste aspecte în detaliu. VanEck depune cererea pentru ETF spot pe Solana. VanEck, o firmă cunoscută pentru investiții și gestionarea activelor, a depus oficial o cerere pentru ETF spot pe Solana. Acest demers reprezintă un pas important în extinderea ofertei de produse financiare legate de criptomonede, în special pentru investitorii interesați de Solana, o platformă blockchain recunoscută pentru viteză și eficiența sa. ETF-ul spot pe Solana ar permite investitorilor să acceseze direct performanțele prețului Solana, oferind o modalitate reglementată și convenabilă de a investi în această criptomonedă. În prezent, cererea se află în etapa de evaluare de către autoritățile de reglementare, iar aprobarea sa ar putea avea un impact semnificativ asupra pieței cripto. Sony va lansa un exchange cripto în Japonia. Sony, gigantul japonez din domeniul tehnologiei, a anunțat că intenționează să lanseze un exchange de criptomonede în Japonia. Această mișcare vine în contextul unui interes tot mai mare pentru activele digitale și tehnologia blockchain în întreaga lume. Sony speră să intre pe piața financiară digitală prin oferirea unui serviciu de exchange care să faciliteze tranzacțiile cu criptomonede pentru utilizatorii din Japonia. Detalii despre lansare, inclusiv data exactă și criptomonedele suportate, nu au fost încă dezvăluite. Această inițiativă ar putea consolida poziția Sony pe piața tehnologică și financiară globală. Circle lansează USDC conform reglementărilor MiCA. Circle a anunțat că stablecoin-ul USDC este acum disponibil conform noilor legi ale Uniunii Europene privind stablecoin-urile. Aceasta marchează faptul că Circle devine primul emitent global de stablecoins conform cu reglementările MiCA. Începând cu 1 iulie, Circle emite nativ USDC pentru clienții europeni, asigurând astfel conformitatea cu standardele și reglementările UE pentru criptomonedele stabile. Această mișcare va permite utilizatorilor europeni să beneficieze de stablecoin-uri sigure și reglementate pentru tranzacții și alte activități financiare digitale. Procesul pentru fraudă împotriva lui Roaring Kitty respins. Kid Gill, cunoscut sub pseudonimul Roaring Kitty, a fost implicat într-un proces pentru fraudă cu valori mobiliare legate de creșterea spectaculoasă a acțiunilor GameStop la începutul anului 2021. El a fost unul dintre investitorii amatori care au promovat masiv acțiunile GameStop pe rețele de socializare, contribuind la o creștere rapidă a valorii acestora. În urma acestei situații a fost acuzat de fraudă, fiind susținut că ar fi manipulat piața și a indus în eroare investitorii. Cu toate acestea, instanța a decis să respingă procesul, constatând că nu există suficiente dovezi pentru a-l atrage la răspundere pe Gill pentru aceste acuzații. Această decizie
reprezintă o victorie semnificativă pentru Roaring Kitty, permițându-i să-și continue activitatea fără a fi afectat de aceste acuzații legale. Robinhood ar putea lista futures pe criptomonede în SUA și Europa. Robinhood analizează posibilitatea de a lista contracte futures pentru criptomonede în SUA și Europa, conform unui raport Bloomberg. Această mișcare ar extinde ofertele platformei și ar permite utilizatorilor să tranzacționeze contracte futures pe criptomonede, marcând un pas important în diversificarea serviciilor sale financiare și atragerea unui public mai larg interesat de piața cripto. Binance câștigă împotriva SEC. Binance a obținut o victorie importantă împotriva Comisiei pentru Valori Mobiliare și Bursă din SUA, adică SEC. Curtea Federală a decis că vânzările de BNB, criptomoneda proprie a Binance, nu sunt considerate valori mobiliare. Aceasta înseamnă că Binance nu va trebui să respecte aceleași reglementări stricte ca și companiile care vând valori mobiliare tradiționale. Justin Sun se oferă să cumpere Bitcoin de la guvernul german. Justin Sun, fondatorul platformei blockchain Tron și cunoscut pentru implicarea sa în industria cripto, a făcut o ofertă către guvernul german pentru achiziționarea peste 1200 de Bitcoin confiscați. Aceștia au fost evaluați la aproximativ 2,3 miliarde de dolari la momentul confiscării. Oferta lui Sun vine după ce autoritățile germane au confiscat Bitcoin într-o investigație legată de o fraudă fiscală. Sun și-a exprimat interesul să cumpere aceste active digitale, arătându-se dispus să plătească suma necesară pentru achiziționarea lor. În prezent nu este clar cum va răspunde guvernul german la oferta lui Justin Sun și dacă va accepta tranzacția propusă. Sun a subliniat că această achiziție ar putea reprezenta un punct de cotitură în integrarea Bitcoin-ului în sistemul financiar global și ar putea aduce beneficii atât pentru industria cripto cât și pentru economia Germaniei. Președintele Fed Jerome Powell. Datele economice nu susțin încă o reducere a ratelor dobânzii. Declarația președintelui Fed Jerome Powell indică faptul că în prezent datele economice nu oferă suficientă încredere în direcția inflației pentru ca Rezerva Federală să ia în considerare o reducere a ratelor dobânzii. Aceasta înseamnă că, deși ar putea exista unele semne de moderare a inflației, acestea nu sunt încă suficient de convingătoare sau consistente pentru a justifica o relaxare a politicii monetare. Președintele Fed a declarat următoarele. Datele din Q1 2024 nu susțin încrederea în inflație și traiectoria către reduceri de rate. Reducerea ratelor nu este potrivită până când nu există o încredere mai mare că inflația se îndreaptă către 2%. Reducerea ratelor prea târziu ar putea slăbi economia. Economia SUA se extinde într-un ritm solid. Condițiile de pe piața muncii s-au răcit, dar rămânem puternici. Inflația ridicată nu este singurul risc cu care ne confruntăm. Warren Buffett, cum poate fi rezolvat deficitul SUA în 5 minute? Warren Buffett a afirmat că ar putea rezolva problema deficitului SUA în 5 minute, propunând o lege care să declare toți membrii Congresului neeligibili pentru realegere dacă deficitul depășește 3% din PIB. Ideea a fost menționată într-un interviu din 2011 și a reapărut recent în discuții pe rețele sociale. Elon Musk a susținut importanța stimulentelor corecte, iar economistul Peter Schiff a comentat că majoritatea cheltuielilor guvernamentale sunt neconstituționale. Portofoliul de Bitcoin al guvernului german scade sub $1 miliard. Guvernul german a vândut aproximativ 76% din Bitcoinul său, iar deținerile actuale au ajuns la 13.110 Bitcoin. În momentul la care filmez acest video, balanța Bitcoinului a Germaniei este acum de aproximativ $887 milioane față de 2,2 miliarde cât era anterior. De menționat că Germania nu este singura țară care deține Bitcoin. Statele Unite, China și Regatul Unit dețin împreună Bitcoin în valoare de aproximativ $25 de miliarde. Aceste țări împreună cu altele dețin în total aproximativ 2,86% din totalul Bitcoinului existent. Este un scenariu destul de înfricoșător, nu-i așa? Și ca un ultim subiect bonus, pentru că ați rămas cu mine până la final, haideți să vedem cum a performat piața în ultima săptămână. După ce am văzut corecții masive pe majoritatea altcoin-urilor, în ultimele zile putem observa un bounce frumos la anumite criptomonede pe care le vedeți aici. În evidență iese chiar moneda noastră de suflet EGLD, care nu numai că a urcat impresionant în ultimele zile, dar când toată piața scădea, ea creștea. O fi un semn acolo? Rămâne de văzut.
Această creștere pe EGLD vine pe fondul listării unui nou proiect pe Launchpad-ul Xoxno, care a blocat foarte multe EGLD la staking înainte de listare pentru a putea intra în concursul de etichete de pe Launchpad. Este un început bun, dar noi considerăm că EGLD trebuie cel puțin să reia suportul la nivelul de $44 și mai apoi $50 pentru a ne putea face speranțe. Alte creșteri notabile din bottom mai putem vedea de la TIA plus 32%, Mantra Notcoin și cățelușul nostru jocuș de pe Solana Bong, care nu se lasă deloc. Eu nu știu ce să mai cred, oare a fost acesta subsolul? Nu aș fi șocată. Voi ce credeți? Lăsați-mi în comentarii. Și cu acestea încheiem pentru astăzi, prieteni. Dacă v-a plăcut acest segment și sunteți la fel de pasionați de lumea cripto ca și noi, nu uitați să apreciați și să distribuiți acest video. Eu sunt Xenia Melisa și acesta a fost tot pentru astăzi la Cripto aici. Dacă vreți să rămâneți conectați cu mine, mă găsiți pe X la Xenia Melisa. Găsiți toate linkurile utile în descrierea de sub video. Ne revedem în următorul episod. Până data viitoare, stay safu, much love! Let's go, baby! Sony va lansa un exchange cripto în Japonia. Sony, gigantul japonez din domeniul tehnologiei, a anunțat că interacționează ce?